numai nu o enerva că a intrat în belea. Are personalitate, carismă și de toate, ea se face remarcată. Gina e dintr-o bucată, n-ai cum să n-auzi de Gina, de mergeți cu mașina și la radio ascultați, de vocea ei o să dați. Ea e mare iubitoare de tot felul de animale, pisicea tot adunat, Șaba nu mai are loc în pat. Gina ne înveselește, despre Șaba când vorbește, are o rubrică anume, nu vă mint, e chiar pe bune. N-ai cum să n-auzi de Gina, de mergeți cu mașina și la radio ascultați, de vocea ei o să dați. E o voce cunoscută, unii și-ar dori o mută, spun că are gura mare și deranjează tare. Să nu fie cubănat, acum ea s-a tatuat. Nu s-a înțepat degeaba și l-a tatuat pe Șaba.